câteva minute, dacă mai întârziam, ne luau prizonieri, fiindcă tanchetele din urmă veneau după noi, veneau ca să întoarcă, toată lumea să întoarcă înapoi, mereu strigau de pe tancuri, că erau moldoveni mulți acolo, adică români care știau românești și de pe tanchetele, mai unde vă duceți, uite, voi sunteți pe aici pe aproape, veniți înapoi, mergem înapoi, mergeți la casele voastre, ca să ne momească să se întoarcă. Așa, unde că noi ne-am tot dus, am rămas la urmă, că nu mai aveam nici eu am făcut, mă rog, am făcut o școală de ofițeri de administrație, că Ion Antonescu, mareșalul Ion Antonescu, a făcut o școală de ofițeri de administrație ca să militarizeze fabricile și pe noi să ne pună ca director, mă rog, și cum era planul. Și planul n-a mai reușit, că cum vă spun, noi am rămas de ca să ne odinim puțin, să mâncăm ceva, când acolo auzeam ruitul, acolo treceau podul și lumea urlând, țipând, că unii se aruncau în apă să treacă siretul în not, se necau, alții erau prinși și duși înapoi. Era o întreagă arabămură acolo până au văzut ei că nu pot să întoarcă toate trupele înapoi. O parte din ostași care erau prin apropiere acolo, din Basarabia, s-au luat după ei, că au crezut că se duc la casă la ei. Și acolo, când i-au luat și, bineînțeles, până au trecut dincolo din Rusia, au format acolo de așa lagăre de prizonieri și i-au tot dus, nici n-au văzut casa. Și, în fine, cum vă spun, nu mai erau gradați, toți au plecat. Eu, cum v-am spus, am făcut școala asta, adică n-am terminat școala, că au început bombardamentele rusești și nu s-a mai terminat școala și ne-au trimis pe front. Și, dar am rămas oarecum ca elevi, adică care trebuia să terminăm școala. Și la un moment dat m-am trezit că sunt singur acolo, am rămas, că aveam un loc. Unde erați singur? În Târgu Siretului. Și singur din unitatea dumneavoastră? Da, din unitatea mea. Cum ați rămas singur? Bine, am rămas singur cu trupele, cu regimentul nostru. Și eu atunci am scos polhartul să-l arăt granița, până unde au ei dreptul să înainteze. Și a zis că știu lucrul ăsta, dar noi, zice, voi trebuie să veniți înapoi acasă, că și de asta ne-a trimis pe noi, și vă întoarcem să veniți. Rușii vreau să vă duceți înapoi. Și, cum vă spun, o parte, dar puțin. Dar rușii voiau să ia populația civilă, nu și dumneavoastră erați în armat. În armat, dar ei vreau să ne întoarcă pe noi tot. Și unii ăștia care s-au luat după tancurile rusești, aruncau armele și ăștia strigau, zici că să nu arunci armele, că ne trebuie, vă trebuie armele și cu tare. Mă rog, care s-au dus, care am rămas, am luat-o pe jos unde să mergem. Nu știam unde să mergem, pentru că era dezorganizat peste tot. Nu aveam nici unități, nici cernăuți ocupat, unde să ne retragem. Fiecare ne-a dus spre casele lor. Eu m-am dus în Păltiniș, am stat câteva zile și ne-a dat comunicat că cei din unitatea cu tare și cu tare a dat un comunicat fiecare unitate unde să ne prezentăm. Adică soldații care sunt din regimentul cu tare sunt cazați la unitatea cu tare. Noi am căzut de la regimentul 4 pionieri, Cernăuți, să ajungem tocmai la Râmnicu Vâlcea, la 2 Vâlcea. Acolo ne-am dus
Și acolo a început să ne pregătim pentru război. Dar până atunci ați luptat vreodată pe front până atunci? Până atunci... Că erați deja de 3 ani în armată. Bine, noi atunci eram, după ce numai după ce s-a terminat retragerea și după ce au stat un an de zile până s-a potolit treburile, atunci încă nu făceam, nu erau lupte. A stat un an de zile până în 41, în iunie 41 a început războiul. Și atunci de-abia am intrat și noi în misiunile noastre. Și deci în iunie 1941, din 1940 de la retragere, după un an de zile, exact tot în iunie, a început războiul ruso-german. Și atunci, când a dat de Antonescu ordine și ordon să treceți prutul. Da, 21 iunie. Da, în iunie 41. Și am mers repede, până am trecut. Ați fost, când a plecat armata română, ați fost în primele linii, din prima zi, sau ați venit din urmă după... Când a început război. Când a început război, când am intrat peste ruși, noi. Da, da. Ați fost în prima linie sau Nu, noi pioneri... ați venit mai din urmă? Noi am fost cam prima din urmă, pentru că... După o săptămână, după cât timp? Până ne-am reorganizat, cum a fost. Da, așa, deci înaintarea până la granița, la firească, la Nistru, a fost ușor. Și mai rău să mai retrăgeau rușii, nu prea țineau piept așa și nu era armată multă. Numai după ce a trecut Nistru, atunci au început luptele cele mari. Și noi, pionierii, aveam misiune de a demina, a fost la unitatea asta noastră, era specializată în distrugeri, poduri, șosele, organizarea terenului, avem mai multe ramuri. Dar le distrugeați sau și construiați? Da, făceam baricade de astea sau deminam, mergeam, când era pentru înaintare, noi eram primii, dar mergeam târâși așa ca să depistam întâi, ne uitam și cu aparate unde e terenul minat și trebuia să deminăm ca să poată înainta trupele din urmă. Și, în fine, a fost și accidente cu tare, că nu știam cum funcționa. Dumneavoastră ați pățit vreodată ceva? Accident, vreo explozie? Cum să nu? Au murit mulți în explozie de la astea, unii care nu știau și trăgeau de fitilele alea unde era explozivul și făcea explozii, mă rog, dar exploziile provocam noi aveam niște aparate explozoare care, prin vârtirea lor, se făcea scântei și se aprindea fitilul Bickford, care era anexat la fitilul fitilul detonant și fitilul ăsta Bickford avea vâna de praf de pușcă. Îl avea până la fitilul detonant. Când ajungea scânteia la fitilul detonant, dintr-o dată se făcea explozia că fitilul detonant era anexat la încărcătura de pe pod. La amors. Noi puneam fitilul ăsta Bickford de vreo 1 metru și ceva ca să ardea încet, așa, ca să avem timp să ne retragem când din explozia care se producea. Și în fine,
Acum, înaintare, cât a fost înaintarea, am mers noi cât am mers, până a început rezistența din ce în ce mai mare. Și veneau trupii din urmă, trupii românești, nemțești. Și noi ar trebui să ținem piept. Eu nu eram în armă combatantă, dar eram de veche tot timpul. Nu aveam nici somn, nici nimic, trebuia să știm cum să ne apărăm. Și am ajuns până din nou, am venit înapoi, cum am spus, început războiul. Așa, am mers cât am mers și pe urmă a început marele lupte înainte de am aproape de Moscova. Și aici a fost o dispută între Hitler și Mareșalul Antonescu. Pentru că Mareșalul Antonescu era un fel de adjunct al trupelor din sectorul unde era dat un sector. Și ăsta, Hitler recunoștea că Mareșalul Ion Antonescu a fost și în primul război mondial. Și el cunoștea toate. A fost șef de stat major la Mărășești. Da, da. Și el de-aia avea încredere în el, ăsta, Hitler. Și mai consulta și pe... Când erau foarte intrigați în generalii ruși cum stă de vorbă cu... cum stă de nemți, cum stă de vorbă cu un român, cu un comandant român. Și atunci Antonescu a făcut un protest oficial către Mannerheim, parcă îl chemă pe ăla, în care a spus că vrea ca soldații români să fie tratați cu același respect ca și cu soldații nemți. Ăsta a fost publicat, protestul ăsta, comuniștii l-au ținut ascuns. Și l-a publicat acum, după 89,